Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am găsit la o ediție specială la Antena 3. Sunt Cătălina Porumbel. În România există o vorbă care se verifică de fiecare dată. Cele mai bune afaceri se fac la crâjmă. Am văzut că și politica se face tot la crâjmă. E bine, o să vedeți că și arestările se fac tot la crâjmă. Am fost și noi curioși să vedem cum arată locul unde chefuiesc procurorii Direcției Naționale Anticorupție. A rămas în mintea noastră a jurnaliștilor acest loc, cheile Grădiștei, unde doamna Laura Codruța Chioveși, însoțită de 400 de procurori, a cântat și a băut la începutul acestui an. Un succes nemărginit a fost sărbătorit, avansarea în funcție a celebrului procuror Uncheșelu. După Ordonanța 13, vă aduceți aminte scandalul de la începutul anului. Am vrut și noi, am fost curios să vedem unde au chefuit 400 de procurori. O să vedeți un resort de lux în inima munților cu un spa. Iată, cu altă coincidență, și la spa se mai fac afaceri în România. O să vedeți cum arată acest complex rezidențial de lux unde, repet, 400 de procurori au chefuit un succes, dar au pus la cale și alte arestări, ce să pună la cale. Au aranjat alte cătușe pentru politicieni. Vreau să-i prezint mai întâi pe invitații mei de la această oră, generalul Cornel Iobriței, eu mulțumesc pentru prezență. Sărut până Sorin Ghiubenghean, președintele Fundației Euronest, mulțumesc, și avocatul Daniel Onașcu. Haideți să vedem cum arată locul unde procurorii DNA beau și cântă. Bate un vânt rece din baltă la chilia în port. Să vezi trestia cum crește, să mai tai nu pot. Oh! Săpăm șansuri după șansuri, fără de folos. Unde te poți relaxa cel mai bine și unde poți să te gândești la strategii atunci când vine vorba despre anchete penale decât aici, în mijlocul naturii? E bine, iată că și procurorii se distrează câteodată și procurorii se relaxează câteodată atunci când nu se află în sediul Direcției Naționale Anticorupție din București. Procurorii vin aici, la cheile Grădiștei. Aici, în luna martie, procurorii DNA ar fi petrecut câteva zile. Motivul? Sărbătorirea avansării procurorului care a instrumentat dosarul Ordonanța 13, dar și stabilirea priorităților în rândul dosarelor penale aflate pe rolul Direcției Naționale Anticorupție. A fost o sărbătoare multiplă pentru Laura Codruța Chioveși, întrucât, pe de-o parte, știm foarte bine că Uncheșelu, procurorul ei preferat, a fost avansat în funcție și s-a sărbătorit această avansare. Sub protecția anonimatului, un martor a povestit amănunte de la petrecerea procurorilor. Am fost la acea petrecere, dar noi eram la parter cu muritorii. Am socializat cu cei care ieșeau la o gură de aer. S-a sărbătorit avansarea procurorului Uncheșelu în colegiul director la DNA. Râdeau colegii de el și spuneau că nu este normală această avansare, că el e cel care a instrumentat dosarul Ordonanței de Urgență 13. Petrecerea s-a terminat azi la prânz. A durat două zile. A participat și doamna Chioveși. A băut și ea un vin alb de misec. 400 de procurori au fost la această petrecere. Dar petrecerea nu s-ar fi încheiat și fără indicații date de șefa DNA, cum chiar ea ar fi spus în una dintre discuțiile în care a fost înregistrată. Chioveși ar fi purtat astfel de discuții și în vacanța de la cheile Grădiștei, după cum chiar ea spune, la o altitudine de aproape 1400 de metri între munți și brazi. La chilia la atâtaru, ace dureros mă. Bate maromet cu parul, ace dureros mă. Acolo, printre relaxare și petrecere, șefa DNA nu a uitat și de priorități. Le-ar fi dat indicații procurorilor pe care le-ar fi amintit și în discuțiile înregistrate. Au
La cheile grădiștei, șefa DNA și sute de procurori și polițiști ar fi beneficiat de un pachet complet și un discount. În 8, 10 martie și șefa mi s-a făcut un discount de la DNA. Da, deci se pot face și pachete. Într-un resort cu hoteluri și vile aflat într-un peisaj ca cel de la cheile grădiștei, musafirii scot bani frumoși din buzunar pentru a avea acces la toate serviciile turistice. Prețul pentru o cameră de cazare ar fi fost aproximativ 250 de lei, în care nu sunt incluse alte răsfățuri, cum ar fi serviciile spa. Acest centru turistic se află și un centru spa unde se pot bucura doamnele și pentru o singură zi, pentru o singură persoană, se plătește undeva la 50 de lei, spun cei de aici, respectiv angajații. De altfel, cei care vor să-și petreacă weekendul aici sau mai multe zile, un sejur, pot avea parte și de petreceri private organizate de către personalul acestui resort turistic. Dar petrecerile mari se organizează în locuri speciale, mai ales atunci când e vorba de musafiri speciali. În timp ce grupurile mari de turiști sunt cazate la aproape 1400 de metri altitudine, ei bine, petrecerile atunci când vine vorba despre persoane foarte multe, sute de persoane în acest caz, se țin chiar aici, întrucât sălile sunt mult mai mari, iar cei care vor să se distreze au spațiu destul. Petrecerile sunt cu de toate. Servire ca la carte, muzică, preparate tradiționale și băutură din belșug. Prețurile pentru preparatele culinare și pentru băuturi nu sunt dintre cele mai accesibile, dar asta nu a împiedicat distracția procurorilor anticorupție. Petrecerea s-a terminat azi la prânz, a durat două zile, a participat și doamna Chioveși, a băut și ea un vin alb de misec. 400 de procurori au fost la această petrecere, iar mahmureala după petrecere s-a dus cu aer curat și sport. S-au putut bucura pe de-o parte de priveliște, întrucât de la balcon cu siguranță puteau vedea munții, s-au putut bucura de aer curat, dar s-au putut bucura și de sport în natură. Imediat o să vă arăt terenul de fotbal, terenul de tenis. Musafirii au putut avea acces și la activități de agrement, plătite separat de toate celelalte utilități. 90 de lei pentru plimbări cu bicicleta pe traseele complexului turistic, fitness, tenis sau tururi off-road, pentru care însă ar fi plătit 400 de lei. Da, așa arată resortul de lux unde Laura Codruța Chioveși, alături de 400 de procurori și ofițeri judiciari, au fost la cheile grădiștei, un reportaj realizat de colega mea, Georgiana Murgilă. Da, spunea bine domnul Cornel Dobrițoiu, un revelion al procurorilor, domnule Dobrițoiu, în inima munților, ferit, da, toată lumea a fost ferită de ochii curioșilor, nu prea acolo te duci. Sau o întâlnire de lucru, doamna, sau un team building. Team building. Eu, mai aproape de Dumnezeu, aerul rarefiat al munților, ozonat, creierul și cu un șpriț înainte, lucrează mai bine. Ce să vă spun? Știți, noi avem un proverb. Țara arde și altcineva se piaptă. Momentul acela, străzile din București fierbeau și alții își făceau, stabileau, își strângeau echipa să... în spirit și în faptă. Problema de fond este că la puțin timp după acest team building în Senatul Statelor Unite, în Comisia Helsinki pentru Drepturile Omului, oamenii de peste ocean trăgeau alte concluzii. Ați dezbătut și dumneavoastră în cadrul postului, deci. Iar una dintre concluzii care pe mine m-a cutremurat a fost că lupta anticorupție este ea însăși coruptă. Ceea ce denotă faptul că acel team building a fost un rateu. Dacă ne referim la creșterea eficienței
lupte împotriva corupției, lupte reale împotriva corupției. Așa, dacă ne referim pe cine mai luăm, ce partid mai șubrezim... Nici aici nu se iese din logica asta a chesturilor, Luciana, a început. Unde este o afacere? Dar, doamne, se apropie sufletele. Vă dați seama, oamenii își dezleagă limba. Se destind, nu? Absolut. Iar cred că locurile cele mai propice pentru planuri de taină erau la spa, unde odată intrat în apă nu poți să ai nasturi și să ai îmbrăcămintea cu tine, că se udă... Se udă microfonul. Se udă microfonul, da. Ce să vă spun, bilanțul este trist totuși. Gândiți-vă la faptul că mai mari sau fruntașii neînfricați ai luptei împotriva corupției, cei care au făcut dosare răsunătoare, unii dintre ei sunt în pușcărie. Mă refer la procurorul Eba, mai este un procuror celebru care a fost un vârf de lance, un fel de El Cid, o chestie emblematică a DNA-ului, e vorba de procurorul Portocală, sau nu știu, bine, da, asta da, era. Da. În fine, a mai apărut un nume, iarăși care a trezit recent controverse, chiar domnul Încheșelu, despre care s-a aflat care că... Care s-a închetat de parchet acum. Deci, să fim foarte bine înțeleși, la momentul respectiv se sărbătorea succesul acestui procuror din Ordonanța 13, era avansat, s-au strâns 400 de oameni să chefuiască pentru acest lucru și iată, la câteva luni distanță, acest procuror este anchetat, iar acel dosar măreț pentru care se sărbătorea și statul de drept plătea acest chef a fost un total insuccesat. Doamnă, ce este straniu în enumerarea de persoanelor pe care am făcut-o adineauri este că toți acești oameni, chiar dacă ei ar fi trebuit să acționeze în numele legii și în spiritul legii, ei aveau probleme cu legea însăși. Și unii probleme foarte grave și alți, oricum probleme cu legea. Ceea ce denotă faptul că oamenii aceia erau dispuși pentru a-și păstra libertatea la compromisuri. Și în momentul în care faci compromisuri, mai cu seamă în acest domeniu, poți să aduci atingere, poți să schimbi destinele unor oameni și nu numai destinele unor familii întregi. Oare este corect? Oare este înțelept? Spun acest lucru pentru că, având aici un practicant al dreptului, imediat când au venit rușii în țară, elitele acestei țări au fost trimise prin închisorile patriei sau la canal și au murit acolo. Nu au fost judecați de către procurori sovietici, de către tribunalele poporului, de către oameni, de către practicieni ai dreptului, dar cu buletin românesc, cu inimă de român. Oriunde am ajuns acum? Am ajuns să recădem în aceeași bucla istoriei? Ori această chestiune, doamnă, ține de aduce... Am spus-o mai multe rânduri și o spun pentru că eu cred în spiritul de corp al instituției. Eu am lucrat peste 30 de ani într-o instituție care, să știți că s-a mândit cu lungul ei șir de jertfe pe parcursul istoriei. Spiritul de corp era clădit pe alte valori, nu pe astfel de valori. Ori pleiada procurorilor iluștri, Eva, Portocală, fete încioiși și cu domnul Încheșelu cu ancheta aceea. Vedeți dumneavoastră, trezește mai multe incertitudini decât certitudini. Și atunci ne întrebăm oare concluzia pe care au tras-o Comisia Helsinki este aproape sau departe de adevăr? Eu cred că este mai aproape de adevăr. Când președintele acelei comisii îi face recomandarea unui om care a fost audiat când se punea problema să călătorească, dacă mai călătorește în România pentru a face, să-i spună, domne, uite de România, nu te mai duci acolo. Ori, în esență și cu asta termin, acele discuții, acele audieri în Comisia Helsinki se vor încheia cu un raport pe care comisia respectivă îl va înainta Congresului. Și după ce va fi adoptat, atunci categorică vor urma și alte... vor avea și alte implicații asupra relațiilor bilaterale în ansamblu. Doamna avocat, doamna Chioveș este cunoscută prin dezvăluirile făcute de către apropiații domniei sale că este o iubitoare de petrecere. Nu este pentru prima dată când auzim că doamna Chioveș a fost, iată, nu doar în sufragerie,
dar și la alte petreceri. Se impunea, sau mă rog, se impun, sunt de acord cu aceste team building-uri, ședințe în care oamenii să relaționeze. Dar vedem că unele dintre ele nu sunt făcute tocmai pentru a le relaționa cu colegii, pentru a colabora foarte bine. În cazul de față, cheful era cu altă destinație. Se aranjau niște cătușe pentru niște politicieni, erau sărbătorite niște lucruri care erau puse la îndoială privind modul în care au fost făcute, dacă sunt constituționale sau nu. Cheful rămâne de bază la doamna Chioveși, văd. Și e constituțional. Da.